În continuare, aș vrea să fac câteva anunțuri pentru noi. Cu ajutorul lui Dumnezeu, încă vom rămâne în clădirea aceasta pentru o vreme și mulțumim lui Dumnezeu că toate lucrurile decurg bine. De săptămâna viitoare am încercat să aducem și copiii noștri, pentru că sunt mulți care sunt împiedicați să ajungă la casa lui Dumnezeu și vom încerca să păstrăm ordinea, disciplina, să fim disciplinați, copiii să-i păstrăm cu noi acolo, să nu-i lăsăm să umble, să circule și probabil că dacă ne vom permite vom mai lua o sală și pentru copii, dar asta rămâne, dacă nu vor fi împreună cu noi și zicem ca Domnul să ne binecuvinteze în continuare cu pace aici în locul acesta, să putem să vină și ceilalți care n-au venit până în prezent sau unii stau acasă. Domnul să fie lăudat. În continuare, de asemenea, să venim înaintea Domnului și să ne rugăm pentru cei bolnavi din biserică care sunt anunțați și am vrea, dacă se poate, săptămâna viitoare să luăm o zi de post pentru adunare. În sensul acesta vă vom anunța mai multe, dar să ne rugăm pentru biserica noastră, o zi de post, cel puțin cu toți cei care sunt implicați în lucrarea lui Dumnezeu și zicem ca Domnul să ne binecuvinteze.